Welcome to Barcelona, a city of vibrant colors and breathtaking architecture. Join us as we explore the best it has to offer. Dacă ar fi să descriu Barcelona așa cum am perceput-o eu, aș începe de la acest tablou ce reprezintă pe arhitectul Antoni Gaudi și pe bogatul industriaș Eusebi Güell, prieteni buni și ctitori ai multora din fabuloasele construcții și atracții turistice ale Barcelonei. S-au cunoscut cu ocazia expoziției universale de la Paris din anul 1878 și, de atunci, au legat o strânsă prietenie ce a ținut până la sfârșitul vieții lor. Începând din anul 1883, Antoni Gaudi s-a angajat în lucrările de la Sagrada Familia, construcție căreia îi se va dedica până la sfârșitul vieții sale. Palatul Güell, prima lucrare majoră realizată pentru prietenul său. Este remarcabilă monumentalitatea porții de fier prin care oaspeții puteau intra cu trăsurile. În perioada 1904-1906, Gaudi a realizat o altă lucrare reprezentativă pentru genul său creator, Casa Batlló, pentru care, la sugestia sa, proprietarul a acceptat doar o renovare a clădirii existente și nu a regretat. Arhitectul s-a jucat cu suprafețele și materialele, creând o veritabilă capodoperă arhitecturală. Monogramă realizată în anul 1909 de către Gaudi pentru Casa Batlló. În următorii 2 ani, 1905-1907, Antoni Gaudi a preluat o altă comandă de anvergură, Casa Milà pentru Roger Seguimond de Milà. Fațada, asemenea unei cariere expuse, la Pedrera, în catalană, impresionează prin piatra folosită, curbele sale și feroneria ornamentală. Încă din anul 1900, Gaudi a început lucrările la un alt proiect major comandat de către prietenul său, Parcul Güell. Conceput inițial ca un complex rezidențial pentru avuții vremii, lucrările au fost sistate în anul 1914 pentru ca, în anul 1922, zona să fie transformată într-o grădină publică. La moartea lui Gaudi, survenită în anul 1926, lucrările erau finalizate în proporție de 15-25%. Răspunzând unei interpelări referitoare la durata lungă a construcției, acesta ar fi remarcat: "Clientul meu nu se grăbește." Având în vedere religiozitatea sa, mă întreb, la care client s-o fi referit arhitectul? Finalizarea turlei lui Iisus Hristos face ca Sagrada Familia să fie cea mai înaltă clădire bisericească din lume, cu 11 metri mai înaltă decât fostul deținător al recordului, Catedrala din Ulm, care atinge 161,5 metri la punctul său cel mai înalt. Fațada Nașterii Domnului a fost construită înainte de întreruperea lucrărilor din 1935 și poartă amprenta stilistică a lui Gaudi. În contrast cu bogăția decorațiunilor fațadei Nașterii, fațada patimilor este austeră, simplă și sobră, cu multă piatră goală, sculptată cu linii dure și drepte, ducându-ne cu gândul la oasele unui schelet.
fost și noi pe aici. Pășind în interior, observăm cum Gaudí a proiectat astfel coloanele încât să apară ca niște copaci stilizați. Din păcate, în zona baldachinului Domnului Isus erau montate schele. Încă se lucrează. Mulțimea vitraliilor generează superbe jocuri de lumini. Cele mai spectaculoase sunt cele surprinse dimineața, la primele ore de vizită, sau după amiaza, când soarele se retrage spre orizont. În cadrul muzeului este amenajată și o reproducere a biroului lui Gaudí. Conform enunțului, Antoni Gaudí a fost înmormântat în cripta bisericii pe 12 iunie 1926, după ce a fost însoțit pe ultimul drum de o mulțime de barcelonezi recunoscători pentru munca sa, pentru arta sa. Concluzionând, îndrăznesc să afirm că frumusețea, unicitatea și bogăția Barcelonei se datorează în mare parte celor doi buni prieteni, Antoni Gaudí și Eusebi Güell.